alea nu să... Da, am uite luat aici, mine acolo. de acolo l-am adus. Ce știu? Te-a mai pus unul aici și l-ai tăiat. Și tu. Asta e, da. Avem alt. Asta e poza. Uite-mă, Titi, eu știu, nu văd, ia vezi tu ce e poză. Ce chiar ești chior. Parcă e E telefonul, nu are claritate prea bună ca să vă dați seama. Auzi, ceva întuneric. Nu i-ai prins tu la lumea. Dar chiar că e întuneric. Dar închis telefonul. Ați E înceți din cauza la telefon. Unde s-o luat? Da, mă. Ia la mă, ia vezi ce a făcut. Nu e, mă, nu e. Violeta acolo. Nu se înțelege. E din cauza la N-ai telefon. făcut poză? Așa a fost. Nu e, mă, nu o fi telefonul bătut. Nu e, ce Bătut telefon? lumina în cameră și de asta. Mai mă, ce Dă-se în telefon? spatele au. negru. Da, Deci mă, când vezi e cu cu tine, fata că știi că e bun? De să meriți. Da, da, așa. E și mata de soare, e un telefon de la mai sofisticat. Da, ce facem mă, cu el? N-am înțeles. Nu ne Eu trebuie dacă am altele. de-asta ce ceva cu el. Ce Tot la el faci, vorbesc. el? Dar eu am de-astea. Nu ne trebuie Normal, altele uite. mai de-astea. Uite acolo de la... Noi suntem, Ia uite care Eu n-am timp, eu să stun să-mi facă marfă, să cât îmi dai marfa, ce faci, Da, ce da, aia, așa, și dăm eu marfă așa. de mele, dăm... I-am Murcov, i-am Țelină, i-am... Unde s-a dat tristă amintire, băi. Altă unde mare? Ne vine. Stă părul. Stă că te filmezi, nu te Hai fotografiezi. să-i nou. Ce-ți trebuie altul? Vă fotografie, vă filmez. La mine trebuie să fie, Păi să de dea ce în ne bășin, filmezi? să Îi dai scoate la... pe Ne scoate în ușul școală acolo. Da, ești pe filmare? Aha. Tu mă crezi că mă rodunghile. Auzi că noi- Dar pe mine nu mă scoți? La Dar ce cabinet nu mă aveam voi un... Da, mine nu mă scoți. Pe ce pierzi. Vezi? Vezi? Vezi Titi, ce Cani, pierzi? noi la cabinet aveam un pacient care era pe la o școală la E de sintetică, de cauciuc. Îmi place, mă, Și ai frișca. zis că se ducea Păi ea să-i dă sintetică. Dacă plăcăm de la Nu vrei femeie. de... Asta e naturală. Da, și eu fac la fel. Eu filmez, eu fotografiez și mizeria din clasă ca să nu zică că nu e A, așa. vorbește frumos. La fel fac și eu. Auzi, astăzi măta mare te aude. N-are nimic, că nu se supără. Ia De și ce? ceva pe spinare. Exploatul nu urechi? Păi timpul să plâng, mă uite, mă uite. Ați mai Nu mai bea. Eu, iau.